Bine v-am regăsit la Doctor Online. Au trecut și sărbătorile, a trecut și perioada de post, am avut parte de mese festive bogate. Iată că acum vorbim la Doctor Online despre dieta de după sărbători, dacă este nevoie de ea, dar și ce să mâncăm să nu avem șoc asupra organismului. Ei bine, alături de mine se află în studioul nostru doamna Larisa Anchidin, nutriționist, dietetician. Bine ați revenit la noi! Bine v-am regăsit! Este adevărat ce am spus, că după sărbători poate că ne resimțim, dar să începem de fapt cu începutul. Cum este trecerea de la perioada de post, care înseamnă că ai mâncat anumite lucruri și nu ai mâncat altele, și direct la un consum mare de proteine în timpul sărbătorilor? Proteine animale, zic. În general, ar trebui să facem o trecere destul mai ușoară înspre consumul de proteine animale și aici mă refer, pentru că e specific la români, tăierea porcului și consumul de carne grasă, de carne afumată și așa mai departe, și atunci pot să fie probleme de digestie, în general cele mai frecvente. De aceea ar trebui să facem o trecere lină. Am putea include o salată, de exemplu, ca și exemplu, o salată înainte de o masă copioasă și atunci ajutăm un pic digestia. Am putea apela la diverse ceaiuri care un pic ajută alimentele grase să se digere mai ușor. De exemplu, ananasul conține o enzimă care ajută la digestia proteinei și mici trucuri întotdeauna ne fac viața mai frumoasă și mai ușoară. Dacă am trecut cu bine de această trecere de la post la mâncărurile bogate în proteine animale, poate că unii dintre noi am pus și kilograme pe noi. Și atunci aș dori să vă întreb ce diete după sărbători ați recomanda, sau, așa cum știu că le place foarte mult nutriționiștilor să spună, schimbări de stil de viață. Stil de viață sănătos. Stil de viață Într-adevăr, sănătos. Termenul de dietă are o conotație negativă. Restrictivă, clar. Exact, și atunci încercăm să-l înlocuim cu alți termeni. Dar cei mai mulți dintre oamenii care vin la cabinet vin cu câteva kilograme în plus, pentru că sărbătorile înseamnă cadouri, înseamnă relaxare, de multe ori înseamnă și exces alimentar, și atunci clar se vede acest lucru pe corpul nostru. Cele mai periculoase sunt ele prăjiturile sau nu? Acum o prăjitură poate fi inclusă într-o dietă sănătoasă de sărbători. Ideea este cam ce cantitate de prăjitură, că întotdeauna cantitatea face diferența între bun și rău. Că vorbim despre această perioadă de după sărbători, ce recomandați celor care vor să slăbească, pentru că ne aflăm și în perioadă de iarnă, nu sunt neapărat la dispoziție, să zicem, întotdeauna legume autohtone și foarte la îndemână, mai avem și conserve, și asta vreau să vă întreb, dacă este potrivită alimentația sănătoasă din conservă. Sigur că putem apela și la conserve în momentul în care avem nevoie, trebuie să gătim ceva rapid și nu avem timp, și atunci, de exemplu, o conservă de fasole ne poate salva. Dar per ansamblu este vorba și despre să ne setăm niște așteptări sănătoase după sărbători. De exemplu, dacă am făcut exces câteva zile consecutive, atunci ar trebui să ne așteptăm în momentul în care scădem un pic cantitatea, să ne fie un pic foame, pentru că este normal, stomacul s-a dilatat și atunci, dacă îi oferi mai puțină mâncare decât anterior, o să simțim puțin senzația de foame. Pe de altă parte, cea mai rea variantă ar fi să ne înfometăm, pentru că în momentul în care ne înfometăm, clar nu slăbim sănătos, o să slăbim pe termen lung, iar primul obiectiv nu va fi sănătatea, va fi doar pierderea acelor kilograme în plus,
care nu neapărat vor fi kilogramele pe care le dorim, pentru că în momentul în care ne înfometăm, slăbim și din masa musculară, nu doar din masa grasă. Și renumitul efect de yo-yo, care în momentul în care mâncăm puțin mai mult sau avem un mic derapaj în ghilimele alimentar, kilogramele vor veni înapoi, probabil că în cantitate mai mare sau cu siguranță nu se va depune masă musculară, va fi țesut gras. Și pentru că în perioada sărbătorilor noi românii mai și consumăm alcool și nu numai noi românii, cam toată lumea consumă în perioada de relaxare și alcool, vreau să vă întreb care este efectul alcoolului asupra fluctuațiilor de greutate. Alcoolul are mai multe efecte. Acesta vine cu cantitatea lui de energie, cam 7 kilocalorii per gram de alcool, dar vine și cu partea de lipsă de inhibiție de natură alimentară, dacă tot vorbim de alimentație, pentru Vreți că... să spuneți că mâncăm mai mult dacă bem alcool? Da, pentru că de cele mai multe ori, în context de alcool, cu siguranță mâncăm mai mult pentru că mai pierdem din partea asta de mâncat conștient. Foarte interesantă această abordare a alcoolului, dar la capitolul consum de alcool, acesta poate să fie nesănătos în sensul că nu te ajută să scazi în greutate dacă îl consumi? În sensul acesta mă gândeam să vă întreb. Și aici vorbim, la fel ca și la dulce, tot de cantitate. O anumită cantitate de alcool o dată, de 2 ori, de 3 ori pe săptămână poate fi sănătos. Dacă vorbim, de exemplu, de un vin roșu, dacă depășim cantitatea respectivă recomandată, care ar fi cantitatea recomandată? Trebuie să vă întreb acest lucru. În general este un drink la femei și 2 drinkuri la bărbați. Adică să zicem în pahare. În pahare, de exemplu, 120 de mililitri de vin este un drink, așa se consideră. Dar nu zilnic. Și se pot asocia sau din contră, ar fi bine să nu se asocieze cu anumite alimente? Se poate asocia la o masă, dacă vorbim, de exemplu, despre francezi. Francezii, în general, dacă te uiți ce mănâncă ei la prânz, au o carne roșie și un pahar de vin roșu. Dar un pahar. Un pahar. Bun. Deci, care ar fi concluzia? Cum ne recuperăm noi după mesele bogate din perioada sărbătorilor? Să zicem că am făcut acele excese pentru că sunt multe bunătăți pe masă, să zicem că am și luat în greutate, dar nu vrem să facem trecerea foarte brusc la o dietă prea restrictivă. Care ar fi cele mai importante 3 lucruri pe care ar trebui să le știe cineva? Este o discuție destul de stufoasă. În primul rând, ca în orice abordare, ar trebui să ne facem un plan. Și să ne așteptăm să nu slăbim în mod sănătos mai mult de 2-4 kg pe lună, pentru că studiile așa spun că slăbitul sănătos cam asta înseamnă. După aceea ar trebui să avem un pic în vedere și partea de mișcare, o mișcare care ni se potrivește. Un alt secret ar fi să avem mese micuțe și la intervale destul de regulate de timp, cam 3 ore între mese, și atunci senzația de foame nu ar fi atât de acută, plus că nu am fi tentat să mâncăm la următoarea masă mai mult decât are corpul nostru nevoie, să fim un pic atenți la apă, să bem suficientă apă, în jur de 8 pahare de apă pe zi, dar asta poate fi și constituită din ceaiuri neîndulcite, din limonadă, cafea simplă, și cafea poate să fie, dar ar fi de preferat să fie fără adaos de zahăr, arome și așa mai departe. Iar dacă ne-au rămas dulciuri de la sărbători, cum se întâmplă de multe ori, am putea să fim darnici și să le împărțim cu familia, cu prietenii, și atunci cantitatea care ne-ar reveni nouă ar fi mai mică. Asta mi-aduce aminte de o zicală, că dimineața să mănânci singur, la amiază cu prietenii și seara să dai mâncarea la dușmani. Prăjiturile le încadrăm la dușmani. Nu ar trebui să dăm toate dulciurile, dar clar tentația va fi mai mică dacă nu le avem la îndemână.
Care ar fi un indicator foarte concret că suntem echilibrați în tot ceea ce facem? Scădem în greutate, nu scădem în greutate, rămânem la același nivel ca înainte, suntem sănătoși, încep să apară afecțiuni. Ce spuneți noastră în calitate de specialist? Mie un indicator foarte bun mi se pare faptul că acum depinde despre ce persoane vorbim. Dacă vorbim de normoponderal sau de supraponderal obezi. Dacă vorbim, de exemplu, de normoponderal, un indicator bun mi se pare a fi faptul că avem energie. Trebuie să ne alimentăm în așa fel încât să-i oferim corpului ce are nevoie, dar și să avem energie. Dar la fel, sunt foarte mulți factori care influențează. Contează, de exemplu, și ce meserie avem. O meserie care necesită mult efort intelectual, corpul ne cere mai multe glucide, de exemplu. Putem consuma și dulciuri, dar dulciurile ar trebui să fie nu foarte, foarte procesate și trebuie să fim un pic atenți la cantitate. Asta este un foarte bun sfat pentru cei care lucrează la birou, să mănânce dulce, dar nu foarte dulce și nu foarte mult. Așa, și pe de altă parte trebuie un pic să fim atenți la mișcare, pentru că noile studii spun că chiar dacă faci mișcare în fiecare zi, n-ar trebui să fii sedentar, să stai practic într-un singur loc, adică la birou 8 ore, pentru că tot sedentar te numești. Chiar dacă faci mișcare în ziua respectivă, ar trebui la un 30 de minute, la 60 de minute să ne mișcăm un pic, în funcție de cum ne permite timpul, ședințele și așa mai departe. În speranța că cei care s-au uitat la noi au luat informațiile de care au nevoie pentru a-și reveni după mesele bogate de sărbători. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost din nou alături de noi și vă așteptăm și la alte emisiuni Doctor Online. Mulțumesc din suflet. A fost alături de noi doamna Larisa Închidin, nutriționist, dietetician. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la noi. Ne vedem pe net.